Hai. Hai. Hai, nu, nu. Hai Bine. să luăm. Bine din gura după aia. Hai. Am lăsat banii la magazin. Am și armor. Bă, m-a bătut ultimul, frate. Ia tu ăsta. Yes, ca yes. Perfect, băieți, pregătiți-vă banii. Suntem pregătiți. Poți să învârte asta cu elicopterul pe aici. Mai contează. O, ăsta a aruncat tasătura pe geam. Uite-l. Down. Bravo, bă. Săriți. Target appears hostile. I-a spart. Nu merge să sar, mă, dar nu merge să sar. Apăs pe pătraș și nu sare. Nimic, gata. Aici unul și în dreapta, e down. Tracking enemy. Jos. Dau eu. Confirming hostile. Pus precision. Hai, că reușesc. Băga mea Nu. Porcărie, deci... în spate. Dădeam revive. Asta e. Au, Beldi. Dar nu apăs, deci apăsam pe pătraș și nu mă schimba. Nu m-a aruncat E jos. ok, lasă. Nu-i nimic. E ok, man. Nu-i vin băieții. Sau la bunker. Nu, uite-l. Oh, stai puțin, stai o secundă. Am scos. Încă unul. Ai putut bounty-ul, bravo, bă. Everyone's Down. Ia unul EV? Mort, avea Vă self. ajută? Nu știu dacă mai e unul. Bă, mai e, trebuie să fie unul, frate. Aici ai. Ai rezolvat? Bravo. Băi, dar te bat pistoalele ăștia. Doamne, nu m-a apucat să trag. Da. N-are zona. Uite-l. Îl văd. 3. Oh, got contact. unul Down. sărit. Hai. Hit armură. Good effect on target. Uai, ce de mereu ăsta, mersi, bă. Aici sus, aici sus. Confirming hostile. Da, knock. Down. Au self-uri. Airstrike you up. Clear Mai hot. este unul în stânga, acolo. Am dat knock la ăla, eu. Dacă nu cumva și da self. Mort. Mă duc să-i dau knock și la meu și îi dau finish. O, E aici, e aici. They're lighting me I-am up. dat în armură hit, frate, îi spart. Shot's good. Bă, i-am dat un hit, nici nu știu cum am tras, mă. Nu, cumpără un UAV și Uite-l dăm sus. advance-ul după. Got a submachine gun În here. următoarea Never mind. zonă. Got contact. down. Bravo, bravo. N-am precision. Am dat eu Airstrike you up. precisionul. Cleared hot. This is Striker 3-1, good copy. Strike Ia inbound. un UAV, mâncați, aș cai 12.000 pe tine. Mort, Banii mort. mei, bă. Vezi că să În dreapta. Splash, good kill. Da, sus, aici la mine. Intră în clădire. Al doilea, Ocolesc eu. în garaj. Mort unul. Da, l-am omorât și eu pe ăsta. În stânga celălalt. Vine cu parașuta. L-am omorât. La arme de pe stradă. Aici. Bravo, și în față aveam. În față l-am omorât pe unul. De camperul futui. Down. Vine în zonă pe revive. E după ăla. Tu cât ai de mine? Stai așa. Vezi că avem și în dreapta. Avem în dreapta. Da, îi dau unul acolo sus. Vezi, în dreapta Ăla e avem singur în dreapta. Nu ăla sta la mine, Fuge. Vedeți că jos ne mai așteaptă băieții la albastru squad. Uite-l. Spart. Target throwing frag. Down. Aici. Vin cu zona, așa, Da, da, el. Vine cu zona. În spatele meu. Bravo, bă. Ce, mă? Bravo, bă. Bine, mă. Bravo, mă. Bă, n-aveam armură, m-a terminat. Bine. Bravo. Da, nu apucat să urce mașina. Nu a apucat să faci că nimic. Frumos, băieți. GG. Vlad, mulțumesc de follow. Și Cosmin de like. Dă-i next. Ai cu kill?